Smerenia în Kabbalah, calea către conexiune și echilibru spiritual. În Kabbalah, smerenia, în ebraică anava, este considerată una dintre cele mai importante calități spirituale. Ea nu este o renunțare la sine sau o autodevalorizare, ci o conștientizare profundă a locului nostru în ordinea creației și a relației noastre cu lumina divină. Smerenia cabalistică este o formă de echilibru între forțele interioare, o stare în care omul recunoaște că tot ceea ce are și tot ceea ce este provine dintr-o sursă superioară. Yehuda Ashlag, unul dintre marii cabaliști ai secolului 20, spune în comentariul său la cartea Zohar: cel smerit este cel care simte că tot ceea ce are îi este dat spre a servi scopului creației și nu pentru slava sa personală. Această atitudine implică recunoașterea faptului că eul nostru este limitat, iar înțelepciunea divină se revelează doar celui care este dispus să se golească de mândrie. Cu siguranță te-ai întrebat de ce par mereu fericiți cei care abia dacă se gândesc la ei înșiși, în timp ce oamenii profund egocentrici nu reușesc niciodată să se bucure cu adevărat de ceva. Pentru că, pe măsură ce eul crește și ocupă tot mai mult spațiu interior, lasă tot mai puțin loc pentru bucurie. Sunt persoane care își umplu întreaga ființă cu propriul ego. Oricât ar primi, oricâtă validare ar primi din exterior, nimic nu poate pătrunde sau locui în acel spațiu deja acaparat de egocentrism. În limbajul cabalistic, a fi smerit înseamnă să renunți la dorința de a primi pentru sine și să te orientezi spre dorința de a primi pentru a dărui. Acesta este sensul profund al transformării interioare. Un exemplu simplu de viață. Un om care ajută un vecin bolnav, nu din dorința de a fi lăudat, ci pentru că simte empatie reală și înțelege că a fi în serviciul celorlalți este parte din corectarea sufletului său, în acest gest există smerenie, căci el nu se pune pe sine în centrul acțiunii, ci intenția este pură, dăruirea. Rabbi Moshe Cordovero, în celebra sa lucrare Palmierul de Vorei, afirmă: omul trebuie să fie smerit în toate lucrurile, chiar dacă este învățat, înțelept și bogat în fapte bune, să nu se înalțe în inimă, ci să spună: totul vine de la Creatorul meu. Această formă de smerenie nu înseamnă negarea calităților proprii, ci acceptarea faptului că ele sunt un canal prin care lumina trece. Un alt exemplu. O profesoară care, deși este iubită și admirată de elevi, nu caută validare sau putere, ci caută să inspire, să învețe și să modeleze caractere, considerând că este doar un instrument prin care înțelepciunea poate fi transmisă. În Kabbalah, smerenia este esențială pentru a primi înțelepciune superioară. Zoharul, lucrarea fundamentală a Kabalei, spune: Tora nu locuiește decât într-un loc smerit, adică sufletul care este golit de ego, de pretenții și de gânduri de sine, este un vas potrivit pentru revelarea divinului. Smerenia adevărată nu înseamnă să uiți cine ești, ci să-ți cunoști valoarea fără să o strigi. E atunci când știi ce poți, dar nu ai nevoie să demonstrezi. Când te simți bine în pielea ta și nu trebuie să diminuezi pe alții ca să strălucești. Pentru că atunci când ești împăcat cu tine, poți vedea și lumina din ceilalți. Un alt cabalist renumit, Isaac Luria, accentuează învățătura că fiecare om, indiferent de nivelul său spiritual,
trebuie să se vadă mereu în slujba întregii creații. Într-o poveste transmisă din cercul său, se spune că el obișnuia să-și ceară iertare chiar și servitorului său atunci când îl mustra, spunând: poate sufletul tău este mai mare decât al meu și eu nu am cunoscut aceasta. Această atitudine exprimă esența smereniei cabaliste, respectul profund față de unicitatea fiecărui suflet și față de rolul fiecăruia în marele plan divin. În viața cotidiană putem exersa memoria prin recunoștință, prin ascultarea activă a celorlalți, prin renunțarea la nevoia de a avea întotdeauna dreptate și prin înțelegerea că fiecare întâlnire are un sens mai profund. A fi smerit înseamnă a fi deschis către viață și către învățătură, nu dintr-un loc de slăbiciune, ci dintr-un loc de tărie interioară. Așa cum spunea Baal Shem Tov, un apropiat de învățăturile cabalistice, smerenia nu înseamnă să te consideri nimic, ci să știi că ești totul, dar că acest tot vine de la Dumnezeu.